În seara asta o să vorbim despre o tehnică care se numește Wingwave. Este o tehnică despre care puțină lume știe, dar pe care dorim să o facem cunoscută cât mai multor persoane. Și pentru asta o să fac o mică introducere în ceea ce înseamnă lucru cu noi. După cum bine știți, cele două emisfere cerebrale ale creierului nostru, fizic anatomic sunt asemănătoare, dar îndeplinesc funcții diferite. Emisfera stângă este răspunzătoare de partea logică, iar emisfera dreaptă de partea creativă. Ambele emisfere comunică informațiile prin intermediul corpului calos. Procesul emoțional începe bineînțeles, cu imagini mentale. Și rețelele neuronale transmit semnalele primite din exterior către amigdala cerebrală. Amigdala cerebrală prelucrează informația, dă alarma și ia decizia. Luptă sau fugi. Pentru că vorbim de emoții și pentru că, în general, ne adresăm unui dezechilibru emoțional, o să vedem cum putem să rezolvăm lucrurile. Știți că amigdala este răspunzătoare de eliberarea în organism a hormonilor de stres, precum adrenalină și cortizol. Și în momentul în care dă alarma, corpul, bineînțeles, că reacționează. Toate aceste emoții, fie că sunt procesate imediat, fie că se adresează zonei de non-conștient a creierului nostru, au un răspuns vis-a-vis de ce se întâmplă în organismul nostru și dacă nu le lucrăm și le lăsăm acolo, în timp ele se pot activa. Și pentru cine a făcut NMG sau cine a făcut și mai mult, Recall Healing, există și explicația logică a ceea ce spun eu. Atât NMG-ul cât și Recall Healing-ul sunt două metode de a descoperi ceea ce s-a întâmplat cu noi, să descoperim și să rezolvăm anumite probleme. Dar mai avem un instrument și acest instrument este tehnica de Wingwave Coaching. Este o metodă de coaching emoțional de scurtă durată care integrează 3 tehnici. NLP-ul este o tehnică de programare neurolingvistică, sau mai bine zis, un manual de utilizare al creierului. MDR-ul este o tehnică inovativă care ajută pe cei care suferă de o tulburare de stres post-traumatic să reproceseze amintirile și emoțiile negative suprimate, să își atingă rapid scopurile și să determine schimbări vizibile pe termen lung. Și mai există tehnica testului miostatic, care este o tehnică de ghidaj pe care o folosește coachul, care ne ajută să verificăm dacă lucrăm la ceea ce trebuie, adică dacă lucrăm la tema corectă sau la imaginea corectă atunci când abordăm o astfel de rezolvare a problemelor noastre. O să vă spun în câteva cuvinte și la ce ne ajută Wingwave-ul și pe ce direcții putem lucra. Ne ajută să găsim problemele, stresul în principiu, din spatele emoțiilor și să le prelucrăm
să le eliberăm, în concluzie să ne rezolvăm marea majoritate a problemelor pe care le avem din punct de vedere al stresului. Când vorbim de stres, marea majoritate a oamenilor se gândesc doar la stresul emoțional și aici mă refer la frică, panică, furie, supărare, tristețe și așa mai departe. Puțini oameni se duc cu gândul la stresul fizic. Cei care știu NMG și RICOL cu siguranță fac legături, dar totuși sunt puțini oameni care știu NMG și RICOL și atunci noi ne adresăm unei plaje mai largi de clienți când lucrăm cu această tehnică. Și stresul fizic se referă la emoția pe care o trăim vis-a-vis de o rană, durere, boală, oboseală și așa mai departe. Și foarte mulți oameni confundă stresul emoțional cu cel spiritual sau supranatural. Și în seara asta aș vrea să discutăm un pic pe tema asta, pentru că este foarte important să putem să delimităm lucrurile. Cred că ați auzit și, poate unii dintre noi chiar mai folosim chestia asta. Ce să fac? Ăsta e destinul meu. Sau sunt foarte dezamăgită. Sau e un păcat ce am făcut. Și așa mai departe. Sau am abuzat de chestia asta. Astea fac parte sau creează un stres emoțional. Spiritual sau supranatural. Când facem referire la lucruri pe care nu le putem înțelege, ni se pare că totul este aiurea și nu găsim o justificare la ce ni se întâmplă. Dăm o interpretare altfel decât cea care să ne aducă liniște. Și atunci toate astea sunt luate în calcul atunci când un client vine și vrea să lucreze anumite stări emoționale pe care le are. Bineînțeles că există și altfel de stresuri care pot fi descoperite și prelucrate cu ajutorul tehnicii de Wingwave și mai putem prelucra niște decizii sau niște limite pe care le luăm sau ni le punem, gen trebuie să fiu perfect sau trebuie să fiu pe placul tuturor. Nu sunt suficient de bun. Nu pot avea încredere în mine. Nu pot avea succes și așa mai departe. Nu le dăm importanță, este clar însă că dacă și repetăm afirmațiile astea, reușim să scriem acolo în non-conștientul nostru niște programele care în timp își arată și efectele. Cu această tehnică putem lucra emoțiile noastre și când spun emoțiile noastre sunt cele care se referă în principiu la emoțiile prezente, dar putem și prelucra și emoții preluate. Ce înseamnă emoții preluate? Emoții preluate înseamnă că pot prelucra emoțiile sinelui meu. Adică eu atunci când s-a întâmplat evenimentul. Și asta poate să fie, știu eu, cu 9 luni înainte de concepție, în timpul concepției sau în timpul intrauterin sau, mă rog,
cu ceva timp în urmă față de momentul prezent. Și mai putem prelucra stresul sau emoțiile, stresul cauzat și perceput de noi ca emoții ale celorlalți. Același lucru se poate întâmpla și poate genera stres și pe partea fizică. Și aici vorbim iarăși de stresul meu personal, al sinelui meu și al celorlalți. Deci pot prelucra atât pentru mine, cât și pentru ceilalți emoții gen durere, epuizare, oboseală și așa mai departe. Știu că sunt noțiuni destul de greu de înțeles pentru cei care nu sunt avizați, de aceea am și cerut ajutorul și o să și facem o demonstrație. Mai ales că prin această tehnică mai putem prelucra convingeri și limite. Gen, sunt lipsit de valoare. Asta e o convingere pe care foarte mulți oameni o au și la care nu pot renunța pentru că nu știu cum să lucreze cu ea și atunci este nevoie de ajutorul unui coach, unui terapeut, sau sunt o persoană rea sau sunt un ratat. În general, convingerile astea duc până la urmă și la limitarea abordării noastre vis-a-vis de viața pe care o ducem, vis-a-vis de cum putem rezolva problemele din viața noastră și vis-a-vis de cum putem să lucrăm pentru noi, pentru a ne schimba paradigmele și pentru a aborda viața în așa fel încât totul să decurgă în mod bine pentru noi, într-un mod echilibrat, să zic așa. Tehnica aceasta de wing wave este o tehnică pe care coachul cu care coachul doar te ajută să-ți eliberezi, să-ți descoperi și să-ți eliberezi emoțiile fără să intervină în modul în care tu faci lucrul ăsta. Deci este clar că lucrezi doar ghidat. Asta este calitatea și ceea ce trebuie să facă un coach. Și făcând lucrul acesta, el aduce în prezent o emoție tocmai pentru a fi prelucrată și eliminată. Nu este interesul celui care lucrează, nu este de a îți sugera sau de a-ți spune calea către rezolvare, ci să te susțină în acest proces. Este exact ce știți și de la uleiuri. Uleiurile nu vindecă, ci susțin organismul. Dacă noi combinăm toate tehnicile de care putem beneficia, toate abordările pe care le cunoaștem, este clar că vom ajunge ca lucru cu propria persoană să fie foarte ușor, să fie de ajutor, de un ajutor real și cel mai important este să înțelegem cum funcționăm ca minte, spirit și trup.
Este foarte mult de discutat pe această temă. Scopul acestei întâlniri a fost doar să vă aduc în această lume, să vă aduc o informație. Bineînțeles că sunt dispusă să stăm de vorbă foarte mult pe această temă și bineînțeles că aștept de la voi, dacă aveți nevoie, să răspundeți la lucruri, să vă răspund la întrebări, aștept de la voi întrebări. De asemenea, acum, în acest moment, am nevoie iarăși de ajutorul Sorinei, pentru că ea poate să îmi spună, cred că cel mai ușor, dacă vreți întâi să facem demonstrația sau întâi să răspund la întrebări și după aceea să facem demonstrația. Cum crezi, Sorina, că tu, lucrând cu fetele foarte îndeaproape, știi mai bine? Cred că întâi, Mădălina, demonstrația, pentru că întrebările o să vină după. Perfect. Multă lume nu știe cam ce înseamnă și atunci, în momentul în care vede, e altceva. Perfect. Perfect. În timp ce ei vor face demonstrația, eu o să vă și explic care este parcursul. Tocmai de aceea am vrut ca eu să fiu cumva liberă de această demonstrație. Și în felul ăsta, cu siguranță, veți înțelege mai mult. Sper să se și audă discuția lor. Am acordul lor ca să putem adică să puteți să vedeți toată demonstrația. Deci nu vă faceți griji din punctul ăsta de vedere. O să vă rog 2 minute doar să schimbăm camera pe ei și după aceea și să stabilim să se vadă bine și după aceea rezolvăm. Bine? Pe mine nu o să mă vedeți, o să vedeți doar pe ei. Cred că vedeți. Cum se desfășoară acest proces? Este o tehnică, trebuie să lași un pic mai jos camera, că nu se vede bine. Noroc. Adică să vezi, să se vadă mâna deasupra capului la Michi. Să văd mâinile jos, nu? Ei trebuie să se vadă întru totul. Nu se vede. Dacă el ridică mâna deasupra camerei deasupra capului pentru calibrare, nu se vede. Așa, ok. Bun. Deci, primul pas în această tehnică este o procedură de creare a unui flux energetic între coach și client și de echilibrare a celor 2 emisfere cerebrale. Pentru asta, întâi se face calibrarea de conexiune între client și coach. Este o procedură, se poate face în mai multe feluri, dar de cele mai multe ori aceasta pe care o să o vedeți acum exprimată este cea mai uzuală și este o metodă prin care se poate vedea faptul că atunci când creăm fluxul energetic corect, răspunsul clientului este unul adecvat, ca să zic așa. Bun. Și acum, o să vedeți că o să-i se ceară clientului să pună mâna deasupra capului cu palma în jos. De ce? Pentru că așa circulă energia, da? Vreau să se vadă puțin mâinile. Și în momentul în care el are palma în jos, când coachul trage, creează presiune pe o-ring-ul de la degete, degetele rămân închise. În momentul în care el ridică și întrerupe fluxul energetic, degetele se deschid. Nu știu dacă se văd, cred că trebuie un pic dintr-un alt unghi. Se vede, Sorina? Mă ajuți un pic? Acum se vede. Deci, repetați, vă rog, procedura, da? Deci, stai odată, așa. Palma în jos,
În momentul în care trage, degetele rămân conectate. Vezi că ai mutat de pe deget. În momentul în care ridică și întrerupe fluxul energetic și trage, degetele se deschid. Niciodată procedura nu se lasă pe deschis, ci întotdeauna se închide și acum repetă, tocmai ca să rămână pe circuit închis și degetele rămân prinse. Se mai face un lucru, se verifică hidratarea. Și asta se face tot cu ajutorul testului miostatic. Se prinde o șuviță de păr. Dacă degetele rămân închise, înseamnă că hidratarea este ok, deci se poate continua procesul. Următorul pas este acela de a verifica dacă se lucrează la tema corectă. Deci, ei au stabilit, se stabilește atunci când se pornește procesul, tema pentru care se lucrează. Și o să rog acum să ne și spuneți pe ce temă lucrați. Ok. Pentru că nu au stabilit încă tema, o să verifice acum o temă și o să ne și dezvăluie. O să lucrăm pe o temă mai ușurică ca să putem să ne încadrăm în timp și să nu dureze ședința prea mult. Această verificare se face tot cu ajutorul testului miostatic. O lucrați pe asta? Da. Ne-o și dezvăluiți, vă rog? Okay. Cu mama de la 6. Ok. Deci ei au ajuns la concluzia că vor lucra pe o ceartă pe care clientul a avut-o cu mama la vârsta de 6 ani. De care probabil că în mod normal nu și-ar aduce aminte, dar cu ajutorul testelor au ajuns în punctul în care au aflat această emoție trăită atunci. Și atunci începem să o prelucrăm tocmai ca să o eliberăm. Deci, se verifică dacă se lucrează la tema corectă și se verifică tot cu ajutorul testului miostatic. De data asta pot să fixez camera direct pe degete, pentru că nu o să mai fie nevoie să se vadă așa. Deci, în momentul în care se lucrează și se acceptă, creierul non-conștient acceptă lucru cu această temă, o să vedeți că degetele rămân, nu se deschid, deci se lucrează clar la tema corectă. Facem verificarea? După aceea, după ce am lucrat tema corectă, lucrăm imaginea corectă. Pentru că nu lucrăm numai pe o amintire, cum să spun, doar cu ajutorul memoriei. Noi trebuie să și vizualizăm. Îi se cere clientului să vizualizeze acea discuție. Dacă el totuși nu-și aduce aminte, noi putem totuși lucra tema, chiar dacă nu-și aduce aminte vizual vorbind de acea temă, pentru că este clar că dacă a fost găsită, dacă s-a răspuns cu test pozitiv lucrăm la tema corectă, ea există acolo și trebuie să o deblocăm. După ce am lucrat acest test miostatic, se trece la următorul pas și anume la eliberarea emoțiilor. Și asta se face tot cu ajutorul testului și se vede ce fel de emoție avem. Și prima dată vom lucra stresul emoțional și propriu și testăm asta. Deci există acolo un stres emoțional propriu. De ce? Pentru că oringul s-a deschis. O să vă explic după aia și de ce se deschide oringul. Și îi se cere pacientului să spună unde simte în corp acea emoție.
cu bătăile, nu se vede, Noro, te rog, trebuie să vezi. Cu bătăi de aripă, pentru că asta înseamnă, de fapt, wing wave, facem niște bătăi foarte rapide pe genunchi, de obicei. Clientul, dacă nu dorește să fie atins de coach, poate să și le facă și singur, dar de obicei lucrează coachul cu el. Și în momentul în care clientul afirmă că totul e ok sau coachul constată că din expresia feței că totul ar fi ok, se testează din nou acest stres, stresul propriu. Dacă el rămâne, nu se deschide, înseamnă că s-a prelucrat acea emoție ca stres propriu și se trece la verificarea următorului tip de stres, stres emoțional al sinelui. Și dacă se deschide, înseamnă că trebuie să-l prelucrăm și pe acesta. Pentru că, vorbeam, stresul sinelui este ceea ce realizăm astăzi ca emoție, că emoția s-a întâmplat atunci și o prelucrăm tocmai ca să o și eliberăm. Cum suntem? E ok? Se cere se fac iarăși, deci îi se cere să spună unde simte în corp emoția, se prelucrează emoția, se fac bătăile de aripă, de wing și se verifică. Dacă se deschide, se continuă. Dacă o-ring-ul rămâne închis, înseamnă că emoția a fost eliberată și trecem la următoarea procedură. Stres emoțional al celorlalți. De data asta aici nu am găsit nimic, fapt pentru care vom verifica întreaga stare de stres și verificăm stres emoțional general. Da? Dacă rămâne închis, atunci înseamnă că tot ce a însemnat stres emoțional pe acest eveniment descoperit s-a eliberat. Și vom trece să verificăm stresul fizic și vom parcurge exact aceleași etape. Prima dată, stres fizic, la modul general. Dacă se deschide, continuăm. Dacă nu se deschide, înseamnă că nu există niciun fel de stres fizic și atunci nu vom lua să lucrăm propriu, al sinelui, al celorlalți, pentru că nu există niciun fel de stres fizic. Dacă se deschide, luăm din nou și lucrăm propriu, al sinelui și al celorlalți. Cum stăm la stresul fizic? E ok sau s-a deschis? Ce prelucrăm? Stresul fizic propriu? Al sinelui. Deci prelucrăm al sinelui, că propriu n-a existat. Al sinelui a existat că atunci când a fost cearta cu mama, pe el l-a afectat, că de-aia l-am și găsit. Și îi se cere senzație în corp, se prelucrează senzația în corp și când clientul spune că e ok, se și testează dacă stresul a fost prelucrat și eliberat. E ok? Bun. Și verificăm din nou tot stresul fizic, dacă putem, dacă am terminat cu el. Procedura nu se termină aici, pentru că vom verifica, legat de chestia asta, și celelalte tipuri de stres. Stres spiritual. Și facem același lucru. Lucrăm cu testul miostatic. Este ok? Bun. Nu există stres spiritual. Verificăm stres supranatural. Nu există niciun astfel de stres și mai verificăm decizii și limite. Pentru că e posibil ca pe anumite persoane să zică nu sunt în stare să nu mai fac asta ca să mă certe mama. Și uite că aici, de exemplu, am găsit limite, nu? A găsit limite, sunt prelucrate limitele.
până când clientul spune că simte că adică nu mai simte nimic în corp, se verifică limitele, dacă testul este puternic, deci nu se deschide O-ring-ul, este clar că lucrurile au mers în direcția în care trebuie și ne ducem la pasul următor. Și acum vom testa situația inițială, adică testăm dacă situația inițială este ok în întregul ei. Și facem la fel, lucrăm cu testul miostatic. E ok? Bun. Și după aceea închidem procedura cu verificarea. Tema este ok, există ceva împotrivă, închidem. Niciodată nu vom întrerupe ședința la mijloc fără să aplicăm procedura de închidere. V-am spus de la început că o să luăm o situație mai lejeră, tocmai pentru că aș vrea, dacă aveți întrebări și dacă pot să vă și răspund la ele, să ne alocăm timp și pentru lucrul ăsta. E ok? Deci, noi suntem gata. O să vă mulțumesc, băieți, pentru ajutor. Eu sunt gata pentru întrebări, dacă există. Bună seara, eu am o întrebare din partea cuiva. Da, te rog. În care nu avem un coach în zona în care locuim, putem face singuri sau? Da, singur nu puteți să faceți. Sau, mă rog, trebuie să aveți multă cunoaștere deja, să aveți voi să fiți niște coach ca să vă puteți face singuri. Dar există coach care au ajuns la performanța să lucreze de la distanță. Și atunci puteți să cereți ajutorul în felul acesta. Mulțumesc. E ok răspunsul? Da, mulțumesc frumos. Cu drag. Bună seara! Bună Și eu aș seara! avea o întrebare. Te rog. Se poate lucra această tehnică și pe copii, cum ar fi Aian, la 9 ani? Da, da. Da? Se poate lucra. Da, se poate lucra. Cu această tehnică se pot face niște ancore, de exemplu, pentru a le da curaj copiilor și mai ales atunci când se apropie un eveniment și mă refer mai ales la elevi, când au un examen de dat, când au niște emoții legate, știu eu, de, nu știu, de o teză sau, în principiu de examene, acolo sunt. Și există prin această metodă posibilitatea să se creeze niște ancore de care ei să se lege când au nevoie de curaj. Și se pot lucra și aceste ancore tot și la distanță și fizic, prezență fizică, dar și la distanță. Colegul meu chiar o să aibă vineri o astfel de ședință cu un băiețel care urmează să aibă examenul de capacitate marți, prima sesiune, și deja va lucra pe tema aceasta. Dar nu numai pentru copii. Se poate lucra și pentru oamenii mari. Ne ducem la un interviu și acolo avem niște senzații în stomac. Și putem să le eliberăm și să le lucrăm cu această tehnică. Bună seara, și eu am o întrebare. Am văzut în tehnica dumneavoastră când dumneavoastră explicați. Dar dacă aș încerca să-i fac cuiva, eu trebuie să întreb persoana respectivă. Nu știu cum să spun. Vreau să-l întreb. Acum te întreb despre cum explicați dumneavoastră pentru noi. Verificăm stresul fizic. Eu îi spun persoanei căreia îi fac procedura, acum verific stresul tău psihic sau cum? Da, procedura este în felul următor.
Noi, în primul rând, aș vrea să vă explic un pic ce înseamnă să lucrăm pe ori. După cum bine știți, noi dacă dăm comandă creierului să strângă pumnul, el o face cu o anumită viteză și forță, corect? Bun. Dar noi nu stăm să ne gândim care-i circuitul, pe ce circuit neuronal vine comanda ca să strângem noi pumnul. Noi doar dăm comanda, strânge pumnul. Da? Da. În momentul în care intervine o emoție, Da. o să vedeți că forța nu mai e aceeași. De ce? Pentru că este perturbat fluxul energetic. Și eu strâng poate pumnul, dar strâng ori mai încet, ori fără prea multă forță. Și atunci, de aceea se lucrează pe... Nu poți să lucrezi pe punct ca să aduc la suprafață o emoție trăită de persoana respectivă și non-conștientul meu să îmi răspundă testului meu, eu nu pot să lucrez pe punct. Și atunci ce fac? Lucrez pe alți mușchi care sunt excitați de terminațiile nervoase prin fluxul venit de la creier, da? Da. Și s-a constatat că O-ringul de la deget, aici pe O-ring, am foarte mulți mușchi. Și aici pot să testez extrem de ușor răspunsurile creierului. Am înțeles. De-aia lucrez pe O-ring. Când nu am niciun șoc emoțional, el rămâne închis. În momentul în care eu aduc în memorie, în imagine, în amintire, o emoție din trecut, creierul nu știe ce să facă, să prelucreze imaginea aia sau să dea comandă ca O-ring-ul meu să rămână închis. Deci se întâmplă un dezechilibru. Și atunci mie mi se deschide O-ring-ul, pentru că el nu mai primește la fel de rapid comanda de a ține strâns. Am înțeles. Înțelegeți? Am mai remarcat că mi-a rămas în cap tricoul băiatului, căreia i s-a făcut procedeul acesta, avea un rechin care avea o mână așa, care ținea mâna așa și mi-a rămas în cap. Da, cred că a fost... Adică, nu știu, mi-a rămas în cap. Rechinul acela avea un tricou cu rechin care avea o mână de om așa. Exact ca... Mi-a rămas în cap. Da, asta a fost o simplă coincidență, dar mă bucur pentru remarcă și mă bucur de spiritul de observație pe care îl ai. Puține persoane sunt... Este prima dată când particip, când intru pe un Zoom și nu mă așteptam, când am văzut, nu mă așteptam să lucrați cu așa tineri. Da, coachul care a lucrat cu clientul, nu vă ascund faptul că ei sunt frați. Coachul are 28 de ani, am fost colegi la școală, a fost foarte apreciat de profesor, de-aia și l-am și rugat și să vină alături de noi și să facă demonstrația, pentru că știam că va fi una făcută cum trebuie, fără bâlbâieli și așa, adică din care cât de cât să aveți de înțeles ceva din tehnica asta. Ca să poți să faci lucrul ăsta, este clar că trebuie să faci cursurile. Nu toată lumea poate să facă. În aparență este o tehnică simplă, dar nu este așa. Ca să lucrezi pe altcineva, ca să lucrezi pe tine, trebuie să ai niște noțiuni de bază. Eu am făcut, adică am acceptat invitația pentru că am primit invitația, nu m-am băgat eu așa în seamă pur și simplu, ci am primit invitația de la fete și le mulțumesc pentru asta. Pentru că mie tehnica asta mi-a adus rezolvarea unor probleme foarte serioase pe care le aveam. Și am constatat că
am avut extraordinar de mult de învățat și am zis, domnule, dacă oamenii care vor să lucreze cu un astfel de coach nu știu de tehnica asta sau vor să-și prelucreze emoțiile, să le descopere, nu știu de tehnica asta, este bine să se știe. Dar, repet, ca să poți să o practici sau ca să poți să-ți faci singur, trebuie să ai ceva mai multă cunoaștere. Recunosc că eu personal, deși lucrez de când am terminat cursurile, am lucrat destul de intens cu această tehnică, cu clienții mei, pentru mine personal încă nu am suficientă cunoaștere ca să îmi prelucrez singură. Și, mă rog, sunt binecuvântată că am lângă mine un coleg cu care pot să lucrez și să-mi rezolv în continuare problemele pe care le descoper sau care apar. Deci ăsta ar fi un motiv să știți de această tehnică și să mai știți că dacă vreți să vă îmbunătățiți cunoașterea, aveți posibilitatea unor astfel de cursuri. Pentru cine dorește, informații și în privat și pe grup, mie mi-e indiferent, pot să vă dau, pot să vă ajut, pot să vă pun în legătură cu profii noștri. Au fost niște oameni minunați cu care am lucrat, de la care am învățat extraordinar de multe lucruri, dar de la care am primit și niște lecții de viață, pentru că ei ne-au ajutat să scoatem din adâncuri emoțiile noastre, care, de ce să nu recunoaștem, creează și caractere. Pentru că o emoție pe care o trăiești la un moment dat te face să ai niște acțiuni în viață care nu întotdeauna sunt cele mai fericite și pe care nu întotdeauna realizezi că ar fi bine pentru tine, nu pentru altul, să le schimbi. O astfel de tehnică și asta te învață. Și lucru, fie în calitate de coach, fie în calitate de client, cu oamenii, în general, te ajută și pe tine, dar cel mai mult îi ajută pe cei cărora te adresezi dacă ai calitatea de coach. E ok răspunsul meu? Vă mulțumesc, da. Cu drag. Și te aștept în toate Zoom-urile de acum încolo, fetele sunt minunate. Așa că dacă ăsta a fost primul Zoom, îți urez să nu lipsești la niciunul. Vă mulțumesc, o să încerc. Dacă, sau o părere, cum vi s-a părut? Dacă a fost ok întâlnirea din seara asta, dacă credeți că acum sau în viitor vă va ajuta cu ceva, aștept orice părere. Am eu o apreciere și o întrebare. Te rog. E prima oară când eu aud de tehnica asta și atunci când mi-ați povestit despre ea și eu eram surprinsă, zic, mă, eu nu știu, n-am practicat-o, dar zic, hai să văd despre ce e vorba. Aștept să fiu surprinsă. Asta e partea de apreciere. Mi se pare foarte interesant, mai ales că testele astea kinestezice sunt foarte relevante din punctul meu de vedere. Pe astea le-am folosit, dar sub o altă formă. Și fetele mai au acolo Zoom-uri în care prezintă teste de genul acesta. Dar acesta este ceva mai complex și mai complet pentru că vine un pic diferit, după părerea mea. Are partea aceea de bătaie care eu n-am întâlnit-o până în prezent. Bucur tare mult că ne-ați adus în față informația asta. Iar întrebarea mea este pentru că în seriile astea noi vorbim despre constipație. Cum putem pleca sau dacă există posibilitatea să plecăm de la un simptom în corp și nu de la o emoție, practic, pentru că emoția a dus la simptomatologia respectivă, dar nu putem identifica de cele mai multe ori emoția. Asta este marea noastră problemă. Și atunci, dacă există vreo posibilitate să putem pleca de la simptomatologie, în cazul nostru, în seara asta e vorba despre constipație, și să ajungem la emoție, sau nu se poate decât plecând de la emoție și ajungând la a destresa corpul, spiritul, sufletul și așa mai departe. Se poate lucra din ambele sensuri.
Este clar că cine lucrează, cine aplică această tehnică trebuie să știe și NMG și, dacă se poate, și cât mai mult recall healing. Această tehnică vine să completeze abordarea NMG și abordarea recall healing. Prin ce? Prin testul miostatic. Pornind de la problema de sănătate pe care o avem, care știm că este, conform NMG, cauzată de o emoție, nu facem altceva decât să ne ducem și cu această tehnică să descoperim când s-a întâmplat emoția. Știu că nu toată lumea acceptă sau agrează, să zic așa, faptul că, mă rog, am trăit mai multe vieți. Sunt întru totul de acord și respect părerea tuturor. Dar ce am învățat eu de la cursul ăsta este că, deși noi nu ne dăm seama sau nu avem suficientă cunoaștere în chestia asta, creierul nostru, în zona de non-conștient, înmagazinează informații care vin nu neapărat din viața noastră. Știți că se zice, boala asta e ereditară. Există boală ereditară din punct de vedere NMG sau recall healing? Nu, doar comportamente moștenite. Exact. Și lucrând adică abordând cunoașterea din punctul ăsta de vedere că nu există boli ereditare și lucruri demonstrate de altfel, nu doar spuse așa, noi putem să descoperim când anume sau ce anume a influențat o stare. Și asta se face tot cu ajutorul unui test, pentru că vom avea o abordare și din punctul ăsta de vedere. Vom testa dacă emoția a fost în această viață, în alte vieți, în ideea că clientul acceptă și are cunoaștere în domeniu sau poate să poți să lucrezi cu clientul pe tema, linia mamei, linia tatălui și a înaintașilor de pe această linie. Da? Știți bine că în recall healing se fac calcule și se ajunge la un rezultat cum că, să zic, pe linia tatălui s-a întâmplat lucrul acesta și eu am preluat de acolo și așa mai departe. Cu ajutorul wing wave-ului eu pot să delimitez și ca timp când s-a întâmplat asta. Tocmai pentru că am răspuns, creierul îmi răspunde la întrebare cu ajutorul testului miostatic. Deci ce face testul ăsta sau ce face această tehnică? Vine să-mi confirme ceea ce recall-ul și ceea ce NMG-ul îmi aduce ca și cunoaștere. Da? Deci pot să plec de la boală, știu că boala asta, din punct de vedere NMG și recall, înseamnă asta, și eu nu fac altceva decât să caut când s-a întâmplat emoția, să o scot la lumină, să o vizualizez și să o eliberez. Este extraordinar de important să pot, să știu, să fac asociere între aceste lucruri. Dar cu siguranță, ca să fac wing wave, trebuie să am măcar noțiuni de bază de NMG. Fiindcă altfel nu voi putea să înțeleg cum lucrez eu cu această tehnică. Da? Deci se poate și dintr-o parte și din cealaltă. Am dat doar explicații mai anunțite pentru că știu că este o tehnică puțin cunoscută. Mulțumesc mult, Madi. Cu drag. Da, așa mi-a adus și mie informație nouă, proaspătă pentru mine.
Când am făcut cursul, am avut foarte multe wow! Așa cum am avut și când am făcut cursul de NMG și când am făcut cursul de Recall, dar cu cât mai adaugi câte ceva care să te ajute în cunoaștere, cu atât satisfacția este mai mare. Și la mine, pur și simplu, așa a venit de la bunul Dumnezeu să fac prima dată NMG-ul, fără de care n-aș fi înțeles Recall Healing-ul, și să fac la sfârșit wing wave-ul, la sfârșit de zona asta, că eu cursuri sigur voi mai face și de altfel de cursuri voi mai face. Și să înțeleg mult mai bine wing wave-ul pentru că făcusem NMG și Recall. Dar așa a vrut bunul Dumnezeu să mi le așeze în ordinea asta. Și știți că am mai făcut noi un Zoom, nu știu dacă persoanele care sunt acum în Zoom cu noi au fost și atunci, în care eu vă povesteam și v-am și spus atunci că nu vreau să semenea laudă, ci pur și simplu că din dorința mea de a vă ajuta să aflați lucruri noi și cât mai multe și care să vă fie într-un fel sau altul de folos la un moment dat în viață, am făcut Zoom-ul ăla în care vă spuneam și mă lăudam eu, cu ghilimelele de rigoare, câte cursuri am făcut. Nu le-am făcut ca să mă dau mare, vai ce frumoasă, deșteaptă și de vreme sunt eu acasă, ci pur și simplu pentru că faptul că eu am auzit de la alți oameni de acele cursuri, m-au dus acolo, m-au dus la cursurile alea. Întotdeauna când m-am dus și am făcut un curs, cineva mi-a spus de el. Sau de o posibilitate de a-mi, cum să spun, de a mări cunoașterea într-un domeniu, tocmai pentru că cineva mi-a spus, uite, urmărește chestia aia. Și de-aia am și răspuns în invitației voastre în seara asta, de a fi în seara asta cu voi, deși tema era, tema este foarte legată de ce faceți voi, dar nu strict la obiect vis-a-vis de constipație și așa mai departe, dar este un lucru care vă poate ajuta la un moment dat sau poate ajuta pe cineva din cunoștințele voastre. Bă, uite, există posibilitatea să faci lucrul ăsta. Pentru că nu toată lumea acceptă sau nu toată lumea dorește să aibă o astfel de abordare. Dacă știi de ceva, nu-i minunat? Da, miercurea la noi, miercurea de testare este tot timpul cu o tehnică care se intersectează cu tema pe care noi o prezentăm și asta cu siguranță e, pe lângă partea emoțională care se discută în prima zi, o tehnică care completează ceea ce noi am spus în celelalte 2 zile, practic. Da, știu, pentru că de câte ori am putut, am intrat în Zoom cu voi, v-am urmărit și am văzut că abordarea voastră este una de excepție și chiar vă preocupați îndeaproape de lucrul ăsta. Și asta mă bucură și de fiecare dată, v-am mai spus și rândul trecut, eu învăț foarte mult de la voi și sunt recunoscătoare pentru asta. Sunt și mândră de voi, dar și recunoscătoare. Da. Ok, dacă mai pot să vă ajut cu altă informație, dacă mai aveți nevoie de ceva de la întâlnirea din seara asta, eu în continuare sunt alături de voi. Eu vreau să întreb. Da. Pentru că ai spus că noi scoatem emoții uitate în noi și așa. Mulți dintre noi fac doar conștientizări sau pur și simplu își aduc aminte de ceva. Terapeutul sau coachul ulterior îi dă de lucru persoanei respective sau alte tehnici de a lucra cu el, pentru că mulți avem, și sunt sigur de asta, corpul nostru în dorința lui de a ne proteja îngroapă foarte adânc niște emoții și atunci, ca să le scoatem, nu știu, putem să le scoatem doar într-o singură sesiune sau avem nevoie de a face și un lucru cu noi acasă pentru a lucra o anumită emoție. Emoțiile noastre sunt
în diverse stadii. Adică sunt emoții de mai mică intensitate, ca să zic așa. Mă rog, eu mă străduiesc să folosesc niște termeni și pentru cei care nu știu despre Wingwave absolut deloc. Și ele chiar sunt măsurabile, adică un coach chiar măsoară chestia asta. Tema X este de nivel 1, 2, 3, 5, tot cu ajutorul testului miostatic. Adică nu doar așa, închipuit, ci creierul dă răspunsul. Și făcând asta, eu știu cum să abordez, dar în timpul lucrului este posibil ca clientul să descopere că mai are niște teme în spate, care și alea trebuie prelucrate. Și nu întotdeauna se pot prelucra în aceeași ședință. De aceea, temele mici, ca să zic așa, adică temele de nivel 2, 3, 4, poate, pot să le prelucrez într-o singură ședință. Dar sunt teme pe care nu pot să le prelucrez într-o singură ședință și nevoie de mai mult de atât. Dar la asta tot eu dau răspuns în calitate de client. Așa cum v-am spus, coachul nu intervine în proces decât pentru ghidare. Problema o rezolvă fiecare pacient în parte, pentru că emoția este a lui. Eu mă conectez la pacient doar ca să pot să-l ghidez, atât. Dar el îmi dă răspunsurile, sau mai bine zis, el își dă răspunsurile. Și de aceea, câteodată, este nevoie de mult mai multe ședințe. Sau așa. Mai e o problemă. Eu am o emoție pe care o rezolv, dar ea e nișată. Sau o nișez eu după. Adică o aduc din nou în viața mea. Pentru că o leg de ceva, fac o asociere cu ceva vis-a-vis de emoția aia. Și atunci iar o aduc. Și am prelucrat-o, o perioadă de timp e ok, pentru că aia a dispărut emoția aia. Dar eu o nișez și o aduc iarăși în prezent. Și atunci trebuie să o lucrez. Poate nu-mi dau seama de chestia asta, dar într-o ședință, coachul poate să-și dea seama tocmai prin metodele pe care le aplică de lucru. Și bineînțeles că dacă clientul își dă acord, se lucrează din nou tema. Dacă a revenit, s-a întors în starea mea. Dacă nu, ea e odată rezolvată. În principiu, odată rezolvată, e rezolvată. Doar atunci când eu personal mi-o nișez, revine. Na, e clar. Așa că depinde, de la caz la caz. Ședințele pot dura de la, să zic, 40 de minute până la 2 ore. Sau chiar și mai mult, depinde. Eu l-am rugat pe colegul meu să lucreze o temă ușoară pentru că nu aveam timp să ne întindem și să vă arătăm mai multe. Nici de fapt nu ăsta a fost scopul. V-am și spus că eu am vrut să vă fac o surpriză și să vedeți un proces, pentru că neavând cunoaștere în ceea ce înseamnă această tehnică, probabil că prezentarea mea ar fi fost mult prea seacă și nu ar fi fost de ajutor. Așa am gândit-o eu. Eu sper să fi gândit bine și chiar sper să vă fi fost de ajutor vouă.